Cum să-ți faci propria ta mască din argilă? Adăugăm argila. Op, căzut și pe jos. Bine, acum a căzut și pe jos, da? Am pus de ajuns cât să o folosesc o dată. Adăugăm apă termală la roșposei. Cât putem să o amestecăm, să nu adăugăm prea multă. Și acum adăugăm ulei de argan, 100%. Nu foarte mult, 3 picături. Este de ajuns pentru această mască. Această mască ajută la tratarea acneei și pentru riduri e foarte bună. Acum o amestecăm. Doar am uitat să aduc ceva să o amestec, scuzați-mă puțin. Acum o amestec. Trebuie să arate cam așa. Să fie mai moale, să putem să o aplicăm pe față. Arătat după aplicare, deja a început să se usuce. O lăsă să acționeze 15-20 de minute. Pentru tratarea acnei trebuie cel puțin 5 zile pe săptămână consecutiv folosită. Și după ce o dăm jos de pe față, să aplicăm o cremă hidratantă. Eu folosesc ceva pentru acne, deci imediat o să vă arăt. Acest produs, Scagel. Așa arată după 20 de minute. Acum urmează să o dau jos de pe față. Imediat o să vă arăt cum arată tenul meu după ce o dau jos de pe față. Așa arată tenul meu după ce am dat masca jos. Mi-am aplicat și crema hidratantă. Și totuși eu așa am tenul acneic și foarte plin de semne post-acneice. Și aici la fel, am foarte multe coșulete mici, care acum de-abia încep să scap de ele, dar totuși se scapă greu de ea, de acne. Și cam atâta pentru astăzi. Vă aștept din nou cu un videoclip tot despre acne. Ne vedem data viitoare, la revedere!